ești prins în niște încurcături și legături ale vieții, eliberare ca Iisus Hristos. Nimic nu se poate opune Domnului Iisus Hristos. De aceea în seara aceasta e așa de important să înțelegem că El vrea să umple în mijlocul nostru. Dacă veți urma legile mele și veți păzi poruncile mele, atunci și le veți împlini. Eu voi fi Domnul, care în primul rând rezolv problema voastră pământească, trimit ploaie la vreme. Dacă nu-i ploaie la vreme, oricât s-ar strădui oamenii să cultive ceva, nu au succes. Nici irigațiile nu dau ceea ce ar trebui să dea și nu ating randamentul care va atinge o ploaie trimisă la vreme. Atunci când împlinim cuvintele Domnului și păstrăm o relație bună cu Dumnezeu, pământul își dă roadele, pomii își dau roadele, ne săturăm de bunătățile pământului și de grăsimea lui și spunem ceea ce zicea altă dată Iov, pașii mei s-au scăldat în smântână. Dar dincolo de smântână, dincolo de turmele lui mari, dincolo de bogățiile care le avea, dincolo de respectul de care se bucura, când el se ridica să vorbească, bătrânii se ridicau în picioare și tinerii se dădeau un dărăt. Dincolo de toate acestea, privirea lui Iov totdeauna era îndreptată spre Dumnezeu. Și Dumnezeu avea să afirme despre el și să zică, după orice încercare, după orice situație, după orice problemă cu care se confrunta, nu-i nimeni ca Iov, nu-i nimeni. El se teme de Dumnezeu, el se abate de la rău și ce-mi place cel mai mult? Că face Dumnezeu afirmația totdeauna zicând, în toate acestea, Iov n-a păcătuit. Doamne, ce har să spună Dumnezeu despre mine sau despre tine că n-ai păcătuit. Există cineva care poate ridica mâna să-mi spună în săptămâna care a trecut eu n-am păcătuit? Are cineva curajul să spună că și-a verificat faptele, și-a verificat cuvintele, și-a verificat gândurile, că toate gândurile mi-a făcut robe ascultării de Hristos și că n-am păcătuit? E cineva în sală în seara aceasta și poate spune, pastore, eu astăzi n-am păcătuit, n-am gândit rău, n-am scos nicio vorbă rea, n-am făcut nicio faptă rea. Frații mei, am o veste bună pentru toți. Ioan zice, copilașilor, avem la Tatăl un mijlocitor și sângele lui Iisus Hristos ne curățește de orice păcat. Slăvit să fie El. Amin. Dacă e cineva prezent aici, să înțeleagă că Domnul vrea să umble în mijlocul nostru și vrea să umble cu El. E noi au umblat cu Dumnezeu. Nu numai noi au umblat cu Dumnezeu. Ni se spune că noi a căpătat milă înaintea Domnului și știți care a fost secretul pentru care noi a căpătat milă înaintea Domnului când a venit potopul? Noie umbla cu Dumnezeu, scrie Biblia. Și Noie era un om neprihănit. Și a venit potopul. O lume întreagă a fost înghițită de apă. O lume întreagă a perit. Dar Noie, împreună cu soția lui, cu cei trei fii, Sem, Ham și Iafet, cu cele trei noi, au fost salvați. Pentru că Noie umbla cu Dumnezeu. Când umbli cu Dumnezeu, poate să cadă toată România. Poate să cadă toată Europa, poate să cadă toată lumea. Când umbli cu Dumnezeu și trăiești viața de neprihănire, zice Psalmistul, Psalmul 91, 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, de tine nu se atinge, pentru că faci din cel prea înalt turnul tău de scăpare, cetățuia ta în care te încrezi, mărit să fie ea. N-ai vrea în seara aceasta să fugi în turnul de scăpare? N-ai vrea în seara aceasta să cauți cetatea de adăpost? N-ai vrea în seara aceasta să ajungi în cetatea de salvare? Atunci când cineva era urmărit și trebuia ucis în Israel, avea dreptul să fugă într-o cetate de scăpare. Și acum nimeni nu putea lovi. Nimeni nu putea ucide. Noi avem cetatea de salvare între noi. Și ea se numește Domnul Iisus. Cântăm frumoasa cântare care zice, Domnul este adăpost. Cetate tare în vreme rea, deși e valul furios,
Aici mi-a scutită inima. Oriunde te-ai adăpostit, orice ai face, în comuna mea natală, domnul primar, cred că îmi cunosc pe Nemuțu Moț, primarul de la Zeran, și am spus, bă, omule, tu ai tot fugit de la un partid la altul, ți-ai tot schimbat culorile politice de când te știu eu. Ascultă bine ce spune un om bătrân. Nu culoarea politică îți dă succes în viață. Apropie-te de Dumnezeu și El se apropie de tine. Că ceea ce te face să reziști, să plutești, ceea ce te ține la suprafață, e mâna puternică a Domnului. E așa de important să te încrezi în Dumnezeu. E așa de important să-L accepti pe Dumnezeu și să umbli cu Dumnezeu. Nu numai noi am umblat cu Dumnezeu. Noi am umblat cu Dumnezeu. Enoch a umblat cu Dumnezeu. În rugăciunea lui Solomon spune Domnului, Tatăl meu David a umblat cu tine. Și era conștient că David a umblat cu Dumnezeu și a umblat David cu Dumnezeu. De copil, când meu s-a ridicat împotriva lui și când chiar a ursului se întindea, Domnul își trimitea puterea peste David, s-a ridicat împotriva meului și a ursului și sfârșea ca pe el. Pentru că Domnul era peste el și el umbla cu Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de atâția oameni care au umblat cu Dumnezeu și care în anumite situații au ieșit deosebit de mult în evidență. Pentru că erau oamenii lui Dumnezeu, se simțeau bine lângă Dumnezeu și Dumnezeu se simțea bine lângă ei. Amintiți-vă de Pavel. Pavel zice la un moment dat că mâncat pe urmele mele, că și eu cad pe urmele lui Hristos. Era convins Pavel că el umple cu Dumnezeu. Vă spune în seara aceasta și pe bună dreptate vă veți întreba ce trebuie să facem să umblăm cu Dumnezeu și Dumnezeu să umble cu noi. Și în primul rând aș vrea să vă spun tuturor că pot umbla cu Dumnezeu și Dumnezeu umble cu tine dacă îmi cunoști pe Dumnezeu. Eu n-am să pot spune că umblu și cu președintele Ungariei pentru că nu-l cunosc, nu l-am văzut niciodată. N-am să pot spune că voi umbla cu, mai știu eu, cu Putin a Rusiei pentru care se face atâta zarvă astăzi și zilele trecute pentru că nu-l cunosc. Atunci când vrei să umbli cu Dumnezeu și vrei Dumnezeu să umbli cu tine, trebuie să-L cunoști pe Dumnezeu. Și în Evanghelia după Ioan, în capitolul 17, cu versetul 3, Domnul Iisus Hristos zice, și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu și pe Iisus Hristos care l-ai trimis tu. Îl cunoaștem noi pe Dumnezeu? Avem noi o relație cu Dumnezeu? Pot spune eu că am cunoscut pe unul de aici dacă m-am văzut odată la întâmplare? Pentru a cunoaște pe cineva, pentru a te apropia de cineva, înseamnă că ai câteva caracteristici comune cu el, că ai fost implicat împreună cu el în anumite acțiuni, că în anumite situații ai văzut soluționările și rezolvările pe care le-a adus el și ești încântat și ai încercat să-l cunoști. M-a întrebat cineva zilele trecute despre unul din membrii noștri din Arad și spunea, aș vrea să-l cunosc mai din aproape. Cred că omul ăsta are multe caractere. Ce ziceți? Dumnezeu ne cunoaște pe toți. Ne cunoaște. Stimați prieteni, credeți că Dumnezeu vă cunoaște? Ne cunoaște. Dumnezeu pe fiecare ne cunoaște. Dar întrebarea care o pune în seara aceasta, cât de mult îmi cunoaștem noi pe Dumnezeu? Dumnezeu vrea să fie prieten cu fiecare din noi. Lui Iov îi spunea unul din prietenii lui, el îi face, împrietenește-te cu Dumnezeu și vei avea pace. Prietenia cu Dumnezeu și cunoașterea lui Dumnezeu aduce binecuvântări. Cât de mult ne-am apropiat noi de Dumnezeu și cât de mult îl cunoaștem pe Dumnezeu. Unii încearcă să-L cunoască pe Dumnezeu atunci când zice medicul cancer. Altul încearcă să-L cunoască pe Dumnezeu atunci când din codul cu cătușele gata să le pună pe mână. Altul încearcă să-L cunoască pe Dumnezeu atunci când se găsește într-un impas și se uită în toate direcțiile și nu știe unde să se refugieze. Și atunci apelează la Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul chemare să o vâți pentru toate. Dar într-un fel apelezi la Dumnezeu când e prietenul tău și altfel îndrăznești să mergi la Dumnezeu dacă ești numai în situații de criză. În munța din urmă citeam o întâmplare că în Washington DC, într-o bisericuță mică,
a fost o tristețe profundă a lui de zile.